meci bun, un meci peste media campionatului, un meci rapid, chiar destul de rapid. De data aceasta noi ne-am ridicat la nivelul la care ne dorim. Clar că au intrat 3-4 jucători noi și se vede că nu au omogenitate, însă una peste alta cred că eram echipa mai puternică, echipa care trebuia să câștige. Însă încet, încet, v-am spus, să ne ia ceva timp, pentru că este o echipă care acum se formează, în câteva săptămâni este foarte greu. Oricum, un plus este că începem să ne batem, începem să jucăm ceva. Faceți multe momente la portele adversarului, iarăși nu le realizate. Este clar, jucăm cu jucători foarte, foarte, care au venit de câteva săptămâni, este logic până când își găsesc și ritmul 100%, însă eu cred că peste câteva săptămâni o să fim o echipă așa cum îi stă bine Zimbrului. Nu vă pare, băieți, posibil după înfrângerea din meciul trecut, astăzi din nou Saxan, poate foarte mult au stimat adversarul, așa să zicem? Nu este vorba de stimat, este vorba că adversarul, eu v-am spus, o să creeze probleme la foarte multe echipe, este un adversar care au în componență, de la început intră 7 africani, sunt un an și ceva aici și este o echipă foarte omogenă care, chiar dacă în turul campionatului se părea că o echipă slăbuță, ei au avut răbdare, trecând timpul, se pare că acum și-au găsit ritmul. Echipă care e rapidă, e puternică. Noi însă cred că ne trebuie încă câteva jocuri ca să ajungem acolo unde ne dorim.